dimineața, gâsculițele mele, Hristos a înviat oficial. Sper că ați avut o primă zi de Paște minunată, că v-ați conectat cu familia și că nu v-ați scandalizat, ceea ce știm cu toții că se întâmplă de foarte multe ori în zilele de sărbători. Este ora 7:15, duminică 12 aprilie. Am ajuns aseară la Lipova, am făcut vreo 530 de kilometri, lejer, direct, n-a stat fata voastră să gândească. Și astăzi este ultima zi. O să vă arăt astăzi toate pregătirile prin care trec pentru plecarea aceasta oficială. Mă simt ca un fotbalist care pleacă în cantonament. Pentru mine astăzi e o zi magnifică. O să faceți cunoștință cu domnul și doamna Lipova, părinții mei. O să faceți cunoștință cu câinele. Și o să vă arăt peste tot pe unde am fost săptămâna asta, că a fost o săptămână de foc. Au întâmplat prea multe lucruri. Bună dimineața, ce faci? Istoric vorbind, când vreodată m-am trezit eu înaintea ta? Ce faci la ora asta? Este chiar 7:24. La 7:24 asta e ora la care să te trezești. Ce ai făcut azi noapte? N-ai dormit? Ai stat pe telefon? Este zi serios. Bravo, Vidința. Bravo. Și acum trebuie să veniți cu mine ca să vă prezint febelețea familiei. Da? Cumpi, ce faci, iubitul mama? Ce faci, iubitul mama? Sufletele. Sufletul. Da, bună dimineața. Bună dimineața. Iubitul. Te rog pe la tine. Hai că... Cum ar spune cineva cunoscut, mie mai mult au nebunit-o. Bun, este ora 14:06, ne pregătim să mâncăm, să luăm masa de Paște. Pe domnul Lipova nu l-ați cunoscut, tatăl meu, domnul Ionel Mihai. Ce faci, tată? Ce părere ai despre toată această călătorie a mea? Să ai drumul uscat. Mie mi-a fost frică și cu 4 roți să umblu. Dacă tu ești curajoasa familiei, bravo. Acum nu trebuie să mă lauzi, că știu oamenii ăștia de pe internet ce-mi bate capul. Da, ia că Imediat și o mămică. să vină și Familia Mihai. O să fie o memă, mamă. Știi ce înseamnă o memă? Familia Mihai. Noi ne pregătim acum să mâncăm aceste bucate minunate făcute de mama. Mai puțin cozonac. E cumpărat cozonacul ăsta. Doamne, ce rușine! E foarte bun, chiar dacă e cumpărat, nu? Foarte bun. Hai să gustăm și o vișinată, noi două. Bine? Oh, haideți! Pentru că e sărbătoare când tu vii acasă. Da? Și e sărbătoare astăzi. E sărbătoare și astăzi. Una dintre cele două, cele mai mari sărbători ale creștinismului. Auzi, hal de părinte, ci că e sărbătoare când vin eu acasă. E Paștele, nu e sărbătoare că vin eu acasă. Sal frumos. Dacă ai venit mai des acasă, ar fi sărbătoare mai des. Auzi, dacă mă certați, plec. Asta e, oricum plec mâine. Ha-ha! Ha! Ia uite ce frumos. A făcut mama mea ouăle. Astea le-a făcut ea. Astea chiar le-a făcut ea. Hristos a înviat. Hristos a înviat. Ciocnim și unul. La ăla spune Adevărat, Hristos, Andrei. nu ciocnim un pahar. Nu e mai bine? Că paharul, dacă îl ciocnești, nu se sparge. Hai. Hai să vedem. Tu dai prima sau eu dau prima? Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Ce n-aștepți? De ce mai spart? Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Stai. Varză l-am făcut. A fost soarta mea. Hai să vedem că te salvează taică tu. Hristos a înviat. Adevărat că a înviat. Hristos a înviat. Adevărat că a înviat, ai văzut? Deci tata este campionul. jumătate. Și acum, până ne înfruptăm noi din toate aceste bucate minunate și tata se bucură de titlul lui de campion la Spartoo, vă invit să vedeți tot ce am făcut în ultimele zile ca să mă pregătesc pentru această călătorie. Am avut niște zile foarte pline și începem cu prima dintre ele. Introducem tranziție. Wow. Mai ușor cu tranzițiile, că mi se face rău. Ne-am întors în timp 3 zile. 3 zile, pai, că dacă și eu știu să calculez, să mă bată mamica mea. Este miercuri 8 aprilie 9:23. Am dormit puțin și prost. Nu prea dorm nopțile pentru că stau și mă gândesc ce mai am de făcut, ce mai am de rezolvat. În fine, dați-mi câteva secunde. 3, cred că mi-ajung ca să pun ceva pe mine și să mă machiez. Bam! Bun, acum că am căpătat și eu o față, cum s-ar spune, așa la fel ca clădirile din când în când, mergem să luăm echipament din toate punctele de vedere. Prima oprire o să fie la Biker Mag, unde domnul Bogdan de la Biker Mag, un om absolut minunat de altfel, a crezut în acest proiect și ne ajută cu toată partea de echipament moto care îmi lipsește, ceea ce mi se pare absolut extraordinar. Mie încă nu vine să cred faptul că sunt oameni care își asumă să creadă în mine. Nu, sigur că nu mi se activează sindromul impostorului. De ce mă întrebați? Nu mi se activează absolut deloc. Deci, prima oprire, Biker Mag, mergem să o luăm pe Lizzy. O cunoașteți și pe Lizzy cu ocazia asta. Cel mai extraordinar om din lume, fără de care acest proiect nu s-ar fi întâmplat la mine în cameră. Este un haos total. Nu vă arăt că se uită și mama și se sperie. Zice că așa trăiesc eu la București. Familia Mihai. Bună dimineața! Ce faceți, stimabilă doamnă? Uite, mă pregătesc să te duc până în Cabo da Roca. A, nebună care ești!
A venit cu borsetuța, facem asemene? Ce ai pentru mine? Nu mai știu care era codul la ele, mi-aduc aminte. Gata. Ia uite. Ia, dacă nu e așa, e invers. Super! Deci nu merg la cătele. Gata. Ne-am amintit că e 2 lacăte. Avem ISPF Da. mineral. un tricou cu I love Lizzy. Scrie încă pe el. Nu scrie, o să scrie la final. Îl aștept înapoi. Și bineînțeles într-o plăsută de congelat alimente cu Da, mi altfel. se pare normal. Eram sigură că o să găsească ea pe acasă niște chestii care mi-ar putea fi de mare folos, ceea ce chiar se întâmplă. Lacătele alea o să fie, chiar sunt foarte panicată cum o să dorm eu prin hosteluri cu camere după mine, cu chestii. Că nu vreau să mă interpeleze cineva și să zică: "Oh, Madalina, ce ciupim după tine astăzi?" Nu ciupiți nimic, frații mei, cați! Bun, gata, imediat ajungem la Biker Mag, e foarte aproape, imediat după Piața Presei. Mai sunt 3 minute cu mașina. Să luăm toate nebuniile din lume. Ia uite cum ne așteaptă parcarea goală. Doamne Dumnezeule, oare ce se întâmplă? Așa conduci motorul când conduci mașina? Da, la fel de bine, doar că mai șmecher, că pe 2 roți mai șmecher. Hai, Notru. Bună! Ce faci? Bine, bine. Mulțumesc, bine, tu? Și eu foarte bine. Sunt emoționată de ce stai am un entuziasm și o emoție în mine. De ce? Că mai ai un pic, pleci. Da, plec, distracție numai, îți dai seama. Sigur o să iasă mișto. Da, o să fie tare. Hai să-ți arăt ce ți-am pregătit ca să nu pleci așa la drum cu mâna goală. Niște bagaje interesante de la Shat. Ți-am pus un set de SH36 pentru laterale. Avem, bineînțeles, și sistemul de prindere pentru Honda ta. Excelent. Și ți-am pregătit și 3 bluze de corp de la Seca pentru că te vei opri de fiecare dată și să nu stai să le speli pe drum, să le schimbi. Și, bineînțeles, avem un set de anvelope de la Michelin. Nu știu cum să îți explic în cuvinte cât de recunoscătoare sunt pentru tot ajutorul pe care mi-l oferi. Cred sincer că acest proiect nu s-ar fi întâmplat fără tine. Nu trebuie să-ți faci probleme, noi facem asta frecvent, dar doar cu oamenii care chiar merită. Băi, adică eu merit, Doamne Dumnezeule, mă duc să plâng într-un colț. Da, așa arată amândouă, sunt simetrice și vor veni montate exact cum trebuie pe motocicleta ta, pentru că ai kit-ul de prindere special pentru Honda, pentru modelul tău. Mă simt, știi cum? Erau acum 100 de ani cum mergeau doamnele pe vapor, cum urcau cu pălăriile, cu cutiile alea mari, Da, așa. da, da. S-au schimbat vremurile. Uite ce le plac femeilor acum. Exact. Și ai și mult loc la interior, o să poți să iei tot bagajul de care ai nevoie. Sunt femeie totuși, o să fie greu să încapă tot ce am nevoie, dar Nu sunt știu. mult mai mari decât mă așteptam, adică e... 36 de litri fiecare, ar trebui să ai loc suficient. Și o să le punem frumos și un sticker aici cu Biker Mag. Gata, le-am lăsat aici. Ce flori îți plac, Madalina? Uite, asta. Magnolii, lilia, trandafir, lalele. Astea sunt florile care îmi plac mie. Sidecase-uri avem, gume noi avem, bluze avem, o să le și probăm imediat. Hai să vedem căpăsâna. Hai să-ți arăt ce avem aici. După cum vezi, avem MT, Kit, Suomi, Premier, sunt destul de multe aici. Eu m-am gândit la un Suomi pentru tine, pentru că are un model ce cred că ți se potrivește foarte bine. Zici că sunt un copil la Disneyland acum. Frumoase sunt. Asta? Am ajuns bine? Stelarul, da, este o cască sport touring și tu acum vei face foarte mult touring, deci te încadrezi în sport touring. Hai să probăm. Hai să vedem. Stai așa, să-mi dau jos ochelarii. Dă-mi mie. Mamă, e fix ce trebuie. Așa pare, o să mai facem câteva Da. teste să vedem. Uite, ai oglinda acolo Simt ca băieții aia râd în filme. și vezi că în stânga ai și ochelarii. Aici? Acolo. Am ajuns bine? Da. Mă vezi? Nu mă mai vezi. Dar e foarte frumoasă, se simte foarte bine. Simți puncte de presiune pe undeva? Nu, și nici nu simt că e lus pe undeva. Cum? Adică la ce trebuie să fii atent? În primul rând trebuie să fie fixă, nu? Asta e. Da, casca ar trebui să fie cât mai fixă posibil, fără a deranja. Dacă este prea mică, nu te poți concentra la mers pentru că te doare capul efectiv. Și dacă este mult prea largă și mult prea comodă casca, în eventualitatea unui impact există riscul să sară de pe cap. Deci dacă sunteți începători, vreți să vă luați căști, veniți la Biker Mag pentru că aveți tot sfatul de care aveți nevoie. Oricând. Frigiera are prin loc pe ea sau... La Stellar vine în pachet, deci îl putem monta aici să fie pregătită. La ce te referi? Prin locul e ca să nu se aburească casca. Că gândește că respiri într-un borcan. Dacă respiri prea mult într-un borcan, se aburește borcanul. Este o lentilă suplimentară cu este și consumabilă, adică de regulă un pinlock pentru o cască ce este purtată mult timp ține cam un sezon. După aceea trebuie să-l schimbi. Da, uite, aici am o întrebare. Care ai zice tu că e durata de viață a unei căști? Nu o zic eu, o zic toți producătorii.
producătorii. Este de maxim 5 ani de zile din momentul în care o folosești. De ce se întâmplă asta? De ce ai un termen de valabilitate al căștii, deși pare aiurea? Este pentru că toate materialele acelea care absorb șocul, pentru că casca este gândită să se spargă și să absorbă șocul în momentul în care tu lovești ceva foarte, foarte tare, se întăresc. Își pierd proprietățile de a mai absorbi șocul. Și casca devine încet, încet ca o găleată de ciment. Nu pot denumi altfel. Și nu mai absorbe șocul. Bun, deci din punctul ăsta de vedere suntem set. Acest căpșor care scrie glume, unele bune, unele proaste, acest căpșor este în siguranță. Puteți să stați liniștiți, piața comediei din România este în siguranță. Da, stai să vedem ceva. Ține capul tare, tare, tare. Un pic pe spate. Nu, e ok. Da, da. Nu, e chiar Are, perfect. forma capului e mai Da, da, lungă da. și atunci umple foarte bine în zona asta. Eu am și fost scăpat în cap când am fost mică. Copila Mihai. Dar chiar e foarte frumoasă. Nani, nani. Bun, acum că am stabilit cum protejăm căpșorul, hai să vedem, este momentul cenușăreasa din această vizită, să vedem care pantof se potrivește. Un seca impermeabil, se numește Comet. Hai să încercăm. Hai să vedem. E dreptul ăla? E drept, da. Dau și perechea, nu? La pantof. Unul și vedem după aia. Perechea, nu știu dacă poți să o găsești. Aia nu știu. În 28 de ani dacă nu m-am descurcat. Ăsta e 39, tu zici să lăsăm mai larg? Ideea este așa, vei merge mult cu motocicleta. Poziția nu e cea mai plăcută. Spun din proprie experiență, să umflă picioarele după ceva timp. Și dacă, pentru că e vremea rece afară, s-ar putea să ai nevoie de o șestă mai grasă. Și nu știu dacă o să-ți fie potrivit să fie foarte strâmb. Depinde și cât spațiu e, că nu știu ce înseamnă pentru tine larg. Dar vezi că se face 12 și trebuie să urc înapoi în dobleac. În zona asta stai pe scăriță și vei avea călcâiul mereu ridicat. Dacă ții încălțămintea foarte, foarte fixă, o să te deranjeze la spate din vibrații și din mișcările motocicletei. O să faci aici bătătură la spate și dacă sunt extrem de strâns, mai ales pentru că ei sunt foarte rigizi, o să te doare efectiv picioarele. Astea au sclipici, sunt mai frumoase. Adu două femei într-un magazin de moto, ce o să Te-ai zici? urcat pe motocicletă, nu te mai răspunde. Este momentul să aduc în discuție faptul că sunt Zodia Balanță. Dacă vrei, poți să fii pe motocicletă să vezi. Unde e aici la intrare? Da, pe BMW. Și poți să te pui direct pe scăriță să te sui pentru că sunt... E fixate, nu? Da, da, sunt standardele și nu cade la. E o decizie foarte complicată, că e mai mult decât o pereche de pantofi cu toc pe care dacă te plictisești la 12 noapte ai dai jos și îi schimbi cu tine, știi? Literalmente asta o să port o lună de zile. E un caz mai special la tine acum, adică nu e ca și cum ajungi seara acasă, mâine poate pleci cu motocicleta, poate nu pleci. În fiecare zi vei pleca cu motocicleta. Dar decizia ți aparține, în funcție de ce te simți tu mai bine. Poți să iau și motorul? Ăsta nu. Iar. Avantajul la ăștia sunt că sunt foarte comozi. Deci s-a ajuns la o concluzie, până la urmă m-am uitat de dimineață la doamna Neti Sandu și am aflat răspunsul. E excelent, eu sincer nici nu știam, n-am văzut niciodată modelul ăsta. Se numește CRX de la Alpine Star și într-adevăr este un produs foarte apreciat. Chiar pot să înțeleg de ce, adică sunt super comozi și gândindu-mă la ce o să fac eu în fiecare zi, o să mă dau jos de pe motor, o să filmez, o să alerg pe acolo, o să vedeți voi ce se întâmplă. Ok, bun, hai să vedem. Unboxing, hello guys! Aici intru singură. E fix ca în poză. Am luat o razna cu toți. Nu ne mai facem bine. Te prinde culoarea asta, nu mai văzut acum în negru. Da. Păi nu, mi-a murit nimeni și de asta. Și cum ești, Mandarina? Ești pregătită să pleci o lună de acasă? Sure. Cască avem, încălțări avem, bagaj avem, haine avem, broți avem, ne-a dat băgat de toate. Ceva să mai fi fost și nu, ne-a dat, avem tot. Această cască se va numi Elisabeta. Betty. Ascunde momentan. Nu mă băga aici, nu! Drum bun să ai. Mulțumesc din suflet, Bogdan, pentru tot sprijinul, pentru tot suportul, pentru absolut tot. A mai fost Biker Mag până la Capul Daroca? Nu, așa departe n-am ajuns. Voi spun un sticker acolo, în cel mai vestic punct al continentului, punem un sticker cu Biker Mag. Îți dau să pui acolo. Mulțumesc mult de tot. Și eu îți mulțumesc și să ne vedem cu bine peste o lună. Da, Doamne ajută. Mai să plec. Asta. Hai, Madalina. Hai. Curaj. Curaj, brăbioară. Acum, ca orice domnișoară care se respectă, eu voi pune geanta pe umăr și băieții, dragi de ei, vor căra toate bagajele la mașină. Ce frumos este să fii fată în această lume minunată. Știți cu varianta tu? Aici suntem packed, avem roti în spate. Frumos la Biker Mag, mai venim. Foarte frumos. Ia vezi, intră și stau undeva acolo. Drumuri bune să aveți, colega.
Am ajuns la fotosetup. Mergem să luăm de la băieții ăștia cu cameră și lavaliere, finuț, frumos. Nu te joci, nu te joci. Cu cine să te joci? Doamne frește. No. Yes, baby, yes. Mădălina, stai grijă de noi, sigur că da. Avem imagine, avem sunet. Hai, avem kilometri înainte. Gata, avem cameră, avem lavaliere, habemus papa. De aici mai avem un drum pe ziua de astăzi. Mergem la mecanic să montăm toate cele. Și încet, fac am conturat toată lista de necesar. Mai zi tu ceva, mai e ceva ce am uitat? Nada. Credința în Dumnezeu. Facem o săritură în timp și este seară. Am stat, cred că lejer 8 ore astăzi la mecanic. Evident, prezența mea nu era necesară acolo, că nu e ca și cum am putut real să-i ajut cu ceva. Am contribuit cu Caterinca la toate situațiile care se întâmplau acolo. M-au ajutat cu toate chestiile care mai erau de făcut. Schimbat roți, curățat de lanț. Din punctul ăsta de vedere, mi-au dat toată încrederea de care aveam nevoie în motocicletă și e și pentru mine un reminder bun că am foarte multe momente în care mă simt singură sau am impresia că nimic nu merge și că totul e în van și nimic nu funcționează cum mi-aș dori. Și felul în care s-au aliniat toate lucrurile în legătură cu acest proiect, pentru că eu am fost foarte mult plecată în turneu, înainte de asta eram prinsă pentru că aveam și job de la care mi-am dat demisia, am avut un program foarte aglomerat în ultimele luni și nu am putut să plănuiesc toate lucrurile cu atât de mult timp înainte pe cât mi-aș fi dorit. Și în ultimele 2 săptămâni s-au legat absolut toate lucrurile, ceea ce mi se pare incredibil, pentru că la un moment dat intrasem în criz de timp și am zis ok, aia e, o să fac această călătorie cu minimul de resurse de care dispun. Și până la urmă plec atât de încrezătoare. Am încredere în motocicletă, am încredere în echipamentul pe care l-am, am încredere în aparatura tehnică. Din punctul ăsta, cel mai important lucru pe care îl mai am de făcut, bagaje. Și, în sfârșit, bagaje. Este sâmbătă, 11 aprilie, 10:39. Împachetez toate chestiile și îi dau spre Lipova. 2000 years later. Sunt aproape gata. Vreau să mă mai duc înainte să plec pentru că este sâmbătă dimineața. Mâine este ziua Paștilor. Eu plec luni. Vreau să mă duc până la un schimb valutar să-mi schimb acum niște bani, că nu știu dacă o să mai găsesc ceva deschis după aia. Să mă mai duc până la farmacie să mai iau ceva și după aia am tăiat-o spre Lipova. Și acum tranziție înapoi la Lipova. Acum am terminat de mâncat supa, da? Supa așa bună doar acasă mănânci. În altă parte nu mănânci supa așa bună. Mă bucur că am putut să vă exemplific cum arată un average bănățean. Așa arată, așa se comportă. Ăștia suntem noi, oamenii din Banat. De altfel, oameni sufletiști, oameni buni, dar mândri. E o supă. Îți dai seama că găsesc supă peste tot. Ca acasă. Bă! Nu-i ca așa acasă. Niciodată nu-i ca așa acasă. Care e cea mai mare spaima ta vis-a-vis de plecarea asta mea? Am emoții, tot drumul. N-ai făcut niciodată un drum atâta de lung. Și mai ales cu motorul, nu? Păi și ce pot să fac? Să ne comunici, să ne suni, să ne scrii unde ești, ce se întâmplă. Uite, din punctul ăsta de vedere poți să stai liniștită pentru că eu m-am portat la Digi. Am minute nelimitate, am roaming în spațiu economic european, am semnal bun, am net rapid. Bucur, ce pot să zic? Am zis că am minute nelimitate, nu că intenționez să le folosesc pe toate. Eu încercând să o liniștesc pe mama, știi? Eu care plec în această nebunie de călătorie, deci o să fie bine. Știu că o să fie bine, că Așa. avem încredere în tine. Așa te Dar vreau. când ești la drum, nu știi exact ceilalți participanți cum reacționează, ce se poate întâmpla. Vorbim, ne auzim. Asta a fost, s-a servit masa de Paște și mă duc să fac ultimele pregătiri, să mai optimizez bagajele, să le pregătesc pe toate, pentru că mâine dimineață la ora, cât am zis, la ora 10, plecăm spre Budapesta. Dați un subscribe pentru că începe oficial Lipova Express. Dați subscribe, mai oameni buni. Dați subscribe! Că nu vă tremură mâna și aveți... Ai început mai optimist decât ai putut să termini. Da. Bine, dă-mi un Familia Mihai. Familia Mihai. Că suntem la schimb de mame. Bine, pa!